trebuie să ne punem cum să te să termin. Adică nu fac nada. Nu știu ai. Zău cu oare. Cu copa nu mă duc. Îmi pare să Dămes? Dalju, dalju. Jer că tu, Dămes nu e ta și. Ama... Eu tărgam dole. Pomecă, scos nimic, că teren nu avem numai. Mă fiți, tată. Dale, dale. Uite, eu trebuie să facem o Facebook. Dacă cu Facebook, Le bani în internet. Tot eu să-l fac pe Facebook. Dar cu ce fac? Nu mai nu știu dacă fac. Știi mai sus ca de organizaționul. Dă-mi să o ducă pe ea. Ja, wir sind auf der Reise. Da ist der Vorwärts, das ist der Großschutz. Lasă tancul cum am uimă, că 7 ori. Are, nu știu,